Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Eu sunt Pronstar și astăzi jucăm alături de Bercea, cu lumea de-a lui. Aici este de față cu mine. Aici. Este acasă la mine normal. Dar nu. Da. Sunt acasă la mine. Da, la tine. Suntem acasă la mine. Nu vă lăsați păcăliți ce. Opa, un diamant. Opa, nu mai pot să intru din cauza bibliotecii. Dacă vă întrebați dacă este a villagerul, da, este a villagerul. Deci, că dacă dai aici. Cum? Uite, dacă spargi biblioteca de cărți. Da. Păi uite, a spart aici biblioteca. Uite, Fără game? Uite. Da, mă, stai. Nu știu de faza asta. Uitați skin-ul meu. Veniți să vedeți skin-ul meu, vă personalizat. Hai să dăm de pe la... Dar nu da. Nerdy. Să vedeți skin-ul. Tată și asta, da. Hai să nu ne uităm, să fim, lăsăm la intimitate. Sper să... Gata, uitați acum. Și capa. Uite, rămân. Era ca capul. Ciuși. Hai un PvP facem? Nu. Hai. Uite, mi se vede ca o spadă. Da. Dacă vă întrebați, amândoi avem texturile proprii. Personificate. Personificate, exact. Îmi pune el. Nu vă dau la nimeni textura mea. E ca în desene animate și vouă nu vă plac desene animate. El este ca un om. El nu este deloc bun la PvP. Bă, da, După cum vedeți, nu-mi scade nimic. da. Și el acum o să plece. Câte vieți mai ai, bă? Uite la prostan ăsta. Uite mă de aici, mă. Hai, mă. Hai că dă nu mă muri. Hai să văd. Hai. Uite că mai are vieți. Are puține vieți. Eu mai mult că el. Da, Trebuie să moară el. Ai dat chip inventory, nu? Nu. L-am lăsat itemele aici, da? Nu, e frâm. Bine, bă. Nu ți-am dat nimica. Prima dată când m-ai bătut și tu. Eu promis să spar sabia. Unde mi-s? Da, mi le-ai luat. Nu ți la... Bă. Pas pe E. Ia uite-te aici la ei. Da, că n-am nimica. A, uite aici. Ai noroc. Ha. Și n-are ce comor, ce în buzunar. Spune aici că mi-am astupat casa, dar nu i-a astupat complet. Aproape să faci complet. Dacă vă întrebați dacă am folosit game mode, nu l-am folosit, dar că am găsit statul acesta. Bă, deci Stai că nu știu unde e casa ta, scuze. Nu mă interesează. Dar ce ai, mă? Asta un pic. Trebuie să fac mormânt. Opa. Trebuie să fac mormânt. A murit murgul? Da, a mea da. Aoleu. Îl fac aici. O să vă las dacă vă doriți sau vreți canalul lui în descriere. Canalul meu. Da. Și o să vă las și textura mea. Eu nu folosesc textura mea. Da, el este mai neș în porc. După cum vedeți. După cum nu vedeți. N-aveți cum să vedeți nesimțire. Nu știu ce fac și aici. Gata, nu mai spar, gata. Lasă-mă. Aici am făcut așa o operă, să zicem, de artă. Bravo. Că el a scris Bercea și Odo, am să scrie Bercea și Pronstar. Da, nu mai ieșit de deu. E mă și așa, măcar l-ai făcut din dirt. Uite aici mă murim. Uitați scriul lui Murgu. Hai să-i facem o amintire. Unde-s plăcuțile, mă? Plăcuțele? Scrie... Da, nu pot să văd. Dă-i acolo unde sunt ușile. O să vezi. Mă, ce mă dai mie asta, mă? E eco. N-aruncă și tu pe jos. Aruncă-mă! Ce? Ce? Dar ce să arunc? Mă, eco mai e și tu. Mamă, câți copaci avem să te stai. Dar nu găsesc plăcuțe, dă-mi plăcuțe să Stai, mă. scriu.
Îmi dau pe... Da, gata, am găsit. Da, mersi. Nu-mi dau și de modul. Nu. Da, nu mi-a mai dat. Și nu știu. Da. Mi s-a necrit puțin imaginea, pentru că am scos încărcătorul, scuzați ușa de mai înainte sau vocea, a fost mama. Ia vedem ce ai tu pe aici. Mama, sunt la înălțime! Sunt o prințesă! Ce tot scrie acolo? Ce tot încerci să scrii, mă? Pavăm, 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 pavăm. Și avem ce a scris. Data nașterii. Scris acolo? Epul trecut? Da. Cum adică? Epul. Episodul trecut. Episodul trecut. Ah. Data nașterii, episodul trecut. Deci vă dați seama, e română asta. Indoliantul. Doliatul, bă. Ce bine știi să... Condoleanță, bun. Hai să vă arăt și skin-ul meu fără. Acesta este skin-ul meu. Propriu, nu le-a nimeni. Nici pe mine. Mă jucam și eu puțin cu ușa. Eu. Da. Terminat? Da, încă nu, n-am terminat, nu vezi. Pune și torți. Facem ceva frumos măcar pentru murghi. Scuzați și ușile astea, a fost tata de data asta. Nu băgați în seamă, continuați să vă uitați la videoclipurile mele și a lui Bercea, normal. Ia, hai să sărim pe trambolina lui. Hai cu mine. Da, nu, da, pui, dar nu e serverul meu. Yeah! Cât de cât de destructiv. În episodul următor o să jucăm pe mapa mea. A mea. Da. Numai a mea. Doar. Și numai a mea. Și doar. Și gata. Ups, ups! Da. Am făcut o prostie. Hai să vezi mormântul de murg. Stai mă un pic. Să fac o cascadărie aici. Să vedem dacă nu iese. Puuși! E, ne-a ieșit. Cât de cât. Ce ne-a ieșit? E mic. N-ai voie să știi. Să ne treabă. Wow! Hai că nu va. Ce emoțional e.